Salut! Și în acest episod de Minecraft vreau să vă arăt un mod care s-a lansat, cred că acum câteva minute sau ceva de genul. Și cum l-am văzut, l-am și descărcat și modul ăsta e despre un jeep albastru. Foarte, foarte bine făcut, se conduce foarte, foarte ușor. Am și cheie aici. Doar te duci lângă mașină, îți apare butonul de drive. Pește drive, te bagă în mașină și conduci. Ca să ies de aici. Deci, poți să te bagi în mașină și conduci foarte, foarte ușor. Trebuie doar să dai cu ecranul. Deci e foarte bine făcut modul. Poți vezi și interiorul. Deci este un mod foarte nou. Deci dacă vă duceți pe Master o să-l vedeți și voi. O să vi-l arate, vă duceți acolo la modul și ar trebui să fie primul. E foarte mișto că poți să te duci oriunde cu ea. Deci uite pe aici. Cred că poți să mă duc și pe munte, ia să încerc. Dar nu chiar, dar merge să sare așa peste pământ mai mic așa. Deci e foarte mișto modul ăsta și dacă ești pe survival poți să faci distres cu modul ăsta pe survival. Să faci o casă, să ai mașină. Deci da, e foarte mișto modul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Am făcut acest video ca să vă arăt acest jeep foarte, foarte mișto. Deci e foarte, foarte, foarte tare. Are și viață mașina. Poți să o lovești. Și îți dă XP. Dați mi-a dat și XP. Și este și un jeep roșu, uitați-l aici. Asta roșu nu l-am cercat. Oh, damn, son. Asta e mișto. Îmi place că a făcut cheie. A făcut și cheie. Asta e foarte, foarte tare. Uite și volanul. Aici. Foarte, foarte, foarte mișto. Îmi place. Deci dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa! Nu uitați să scrieți comentarii dacă vreți să îmi pun facecam.